Știai că majoritatea celor care își construiesc o casă fac greșeli care îi costă mii de euro? Hai să nu fii unul dintre ei. Salut! Sunt Vlad de la Construcnet și de aproape 20 de ani ajut oamenii să își construiască casa sau să își renoveze apartamentul corect. Obiectivul meu este să te ajut să eviți greșelile costisitoare. Multe informații sunt incorecte sau incomplete, iar fără o direcție clară riști să iei decizii greșite. Și mai grav, foarte puțini oameni caută sfaturi în locuri potrivite. De aceea am pregătit un e-book gratuit de numai 11 pagini care îți explică pe scurt cum să-ți planifici construcția fără surprize neplăcute. Particularitățile sunt multe, așa că hai să discutăm despre ce ai tu nevoie. Îl poți descărca acum din linkul din descriere sau bio. Dacă vrei să construiești fără stres și costuri inutile, nu rata aceste informații. Îți pot economisi mii de euro. Lasă-mi în comentariu dacă ai întrebări și hai să ne auzim în următoarele videoclipuri sau pe Facebook.